Dragi prieteni, bine v-am regăsit la partea a doua a lecției despre diateză în limba română pentru clasa a 7-a. Revenim, așa cum am spus. Avem manualul pentru anul 7 de studiu, manual scris de domnul profesor Gheorghe Sarău, Gabriela Moise și Marius Căldăraru, inspector rom de la Ministerul Educației. După cum am văzut în prima parte a acestei prezentări, lecția se află la pagina 55. Probabil că, da, uitați aici, avem o verbă, diateza. Am trecut în revistă în prima parte cele trei diateze, am văzut că și în limba română, ca de altfel în limba română avem trei diateze, diateza activă, avem diateza pasivă prezentată într-o altă ordine și avem și diateza reflexivă. Am văzut că în limba română, referindu-ne la diateza pasivă, aici sunt câteva aspecte importante. Diateza pasivă o regăsim la toate verbele care s-au format cu ajutorul, prin derivare, prin compunere de fapt, cu ajutorul verbului ovel, verb care înseamnă a deveni, un verb copulativ. De la terno avem ovel, terniovel, cu forma scurtă terniol. De la pro avem puriovel, cu forma scurtă puriol, care înseamnă a deveni, a se îmbătrâni, dacă putem spune așa, a deveni bătrân. De ce? Pentru că altcineva a provocat această îmbătrânire. În cazul nostru vorbim de trecerea anilor, a provocat, l-a făcut pe om mai bătrân. De la calo avem calo plus ovel, caliovel, a deveni negru, a se înnegri. Cine a provocat înnegrirea? Altceva a provocat înnegrirea. Și în cazul culorilor putem pleca de la lolo, loliovel. Dacă schimbăm aici calo cu lolo, ce înseamnă lolo? Adjectivul lolo roșu, loliovel, care sensul acestuia este de loliovel sau forma scurtă utilizată de mulți vorbitori, loliol, a deveni roșu sau a se înroși, în cazul nostru, a se înroși. De ce este la diateza pasivă? Pentru că înroșirea este provocată de altcineva. El devine roșu la acțiunea unui alt factor. Deci aceste verbe, chiar dacă în traducere avem pronume reflexiv se, este bine de reținut faptul că verbele acestea în romanii sunt considerate la diateza pasivă. Sunt multe alte exemple. De la ticno, mic, plus ovel ne dă ticniol, ticniovel. De la baro, și aici aș vrea să insistăm puțin, dacă avem verbul baro plus sufixul, verbul ovel, ne dă bariovel. Bariol. Ce înseamnă bariovel? Ce înseamnă bariol? Bariovel a deveni mare. Mare ca dimensiune, mare ca funcție, mare ca orice, sau forma scurtă avem bariol, a se mări. A se mări, a crește. A crește, a deveni mare la acțiunea altcuiva. În pildă, dacă vorbim de plantă, despre copac, o caștă, o ruc, bariol, copacul a crescut. De ce a crescut? Pentru că altcineva a provocat creșterea, timpul, faptul că a fost udat. Deci vorbim aici de interacțiunea, de această mărire provocată de un complement de agent, de un complement, subiectul gramatical a suferit acțiunea făcută de un complement. Aș vrea să vă mai aduc în discuție aici la baro
Dacă la baro atașăm sufixul factitiv ar, iar, baro plus ar, plus avem L-ul este de fapt terminația sau desinența verbelor la infinitiv, ne dă aici, ce ne dă? Ne dă bariarel, bararel, dar știm noi că acest A devine A cu ciricli, acolo unde avem L-N-T-R devine A cu ciricli. Deci avem verbul bariarel. Care e diferența între bariovel și bariarel? În primul rând e diferența de diateză. Bariovel, bariol sunt verbe la diateza pasivă, pe când verbul bariarel, a crește, sensul este acesta de a crește flori, a cultiva flori, a crește animale, a crește, este la diateza activă. De ce? Acțiunea este făcută de subiectul gramatical și se răsfrânge asupra cui? Asupra unui complement. Deci trebuie să facem diferența, să fim atenți la această nuanță de diateză, de raport între acțiune și subiect. Deci așa cum v-am spus, toate verbele în ovel sunt considerate verbe la diateza pasivă. Pe când, dacă ne uităm aici la bariarel, aceste verbe sunt considerate la diateza activă. La fel se întâmplă și cu lolo. La lolo, dacă punem varianta de ar, loliarel, a înroși ouă, da? Loliarel, vov, loliarel, lolo plus sufixul ar, mi-ar da loliar, loliarel, vov, loliarel, are, el înroșește ouă, nu se înroșește, nu devine el roșu la acțiunea cuiva, ci el provoacă înroșirea al cuiva. Haideți să revenim aici în tabelul nostru, avem verbele prezentate, avem verbul puriovel, puriol, chelel, chelelpes. Odată în prima fază putem observa acțiunea lui chelel la diateza activă, me chelav, eu joc, eu dansez, tu cheles, tu joci, tu dansezi, voi chelel, el, ea joacă, ame chelas, noi jucăm, tu me chelen, voi jucați sau voi dansați, vom chelen, ei, ele joacă. E verb la diateza activă în cazul nostru, e un verb la conjugat la prezent, observăm rădăcina verbului chel, urmat de desinențele de prezent af, s, el, as, n, n. Dacă ne mutăm atenția la diateza reflexivă, în cazul acesta, veți observa nuanța. În coadă avem pesul, pronumele reflexiv pes, pe care îl vom regăsi la persoana a treia singular pes și la plural avem pen. În român avem se și la singular se, el se joacă, ei se joacă și la plural. În romanii avem forme diferite. Vom mai observa aici, ce vom mai observa? Pronumele personal în acuzativ man și tut, utilizat în conjugarea verbelor la diateza reflexivă. Me chelav man, eu mă joc, tu chelestut, tu te joci, voi chelelpes, el, ea se joacă, ame chelas amen, noi ne jucăm, noi ne, amen are valoare de ne. Observați nominativul ame fără n în coadă și amen forma de acuzativ. Pe noi ne jucăm. La fel și aici, tu me kelen, tu men von kelenben. Acestea au fost nuanțele la diateza reflexivă. Să nu facem confuzia, pentru că dacă am vrea să spunem, să invităm, e o situație hazlie. De pildă, dacă soliciți cuiva, îl chem la dans și îi spui, cum am spune în romanii, vrei să dansezi cu mine? Dacă merge pe forma aceasta, tu, cames te
cheles, să mergem dacă am pune forma aceasta, cam este cheles tut mansar. Traducerea ar fi, vrei să te joci cu mine? Ar fi o situație hazlie, pentru că nu l-am invitat la dans, l-am invitat la un joc, să se joace. În cazul celălalt, ar fi forma corectă. Tu cam este cheles mansa, adică vrei să dansezi cu mine, nu să te dansezi. Revenim aici la diateza pasivă. Diateza pasivă observăm formele scurte, formele lungi. Me puriovav, eu îmbătrânesc, aceeași chestiune cu me puriav. Aici am explicat data trecută prin trecerea lui V, s-a pierdut V-ul și am rămas cu forma scurtă puriol. Sensul este același. Haideți să exemplificăm aici cu verbul caliovel. Manghel la început la diateza activă am avea me, man, gav, apoi tu manges, da? Vov, voi, manghel, ame, mangas, toate sunt la diateză activă, tu me, mangen și von, mangen. Dacă ar fi să mergem la diateza reflexivă la același verb, ce ar trebui să facem? Să copiem aceste forme și să atașăm forma de final pentru pronumele reflexiv. Eu mangelpes, me mangav man, adică eu mă rog, tu manges tut, tu te rogi, voi mangel pes, în cazul acesta, ame mangas, ame cu n la sfârșit, tu me mangen, tu men de asemenea cu n la sfârșit și încă o dată von mangen pen, cu pen la sfârșit. Dacă mergem la caliovel, avem rădăcina, deci forma lungă de diateza pasivă. Forma lungă este calio, calio, cu o cu ciricli, da? Caliov, caliov, me calio, vav, tu, caliov, avem din nou caliov, s de această dată, tu devii negru, te înnegrești sau altcineva provoacă negrea, voi caliovel, ame caliovas, tu me calioven și von calioven. Dacă mergem la forma scurtă, observăm care este, în cazul acesta, rădăcina este cal, nu mai este caliov, cal. Și atunci avem av, a trece în a cu ciricli, me caliav, tu, ca, l, calios, voi, ca, liol, ame, calias, tu me, ca, lion, și von încă o dată calion. Care sunt formele utilizate? În vorbirea curentă sunt persoane care folosesc forma lungă me caliovav sau trecerea lui V în U, spun me caliuau, dar sunt persoane care spun și me caliau, caliau, cu V trecut în U. Acestea sunt formele verbale la diateza pasivă. Este foarte important să reținem acest aspect cu ovelul. Ovelul îl regăsim în diateză pasivă. La diateza reflexivă îl recunoaștem după pronumele reflexiv pes sau man, tut, forme împrumutate de la pronumele personal, iar diateza activă este destul de simplă. Sper că am fost destul de clar. Rămâne să exersați, să încercați să conjugați verbul și la celelalte timpuri. Schema este aceeași, cu adăugarea desinențelor potrivită. Exersați, lucrați, căutați și alte exerciții în acest manual, dar și în alte manuale. Rămâneți aproape pe canalul meu de YouTube pentru alte lecții filmate pe care vi le pun vouă, dragi colegi și elevilor voștri. Vă doresc să fiți sănătoși, să aveți grijă de voi și să ne auzim cât de curând, să ne vedem cu bine. Doamne ajută!